Bun găsit, frumoși mei vărsători! Astăzi facem etalarea de iubire pentru luna mai, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Începem ca întotdeauna cu cei care au deja o relație, să vedem care este mesajul principal din punct de vedere emoțional în luna mai. Avem vinovăție. Foarte interesant. Acum nu știu dacă este vorba despre faptul că tu te simți vinovat ori ești acuzat de ceva. Vom vedea la clarificări, însă atmosfera este de vinovăție. La capătul cărților avem coerență, ți se cere coerență. În cazul în care tu ești cel care te simți vinovat, fii coerent cu motivul pentru care, pardon, am luat două cărți, cu motivul pentru care te simți vinovat. Vorbește cu tine un pic. Întreabă-te de ce te simți atât de vinovat. Ce ai făcut atât de rău încât nu poate fi iertat sau trecut cu vederea. Pentru că aici când stăm în sentimentul de vinovăție, ne cum se zice, ne autopedepsim de foarte multe ori când stăm în sentimentul de vinovăție. Și aici e vorba, ok, te poți pedepsi cât vrei tu de mult, da? Spunând despre tine, vai, ce prost am fost, că n-am făcut așa, sau că am făcut aia și, da? Nu te mai chinui atât de tare, fii un pic, îmi vine să spun, pragmatic, nu știu de ce. Și vezi cât de mult rău, ok, dacă există vinovăție pentru că ai făcut ceva cu adevărat de neiertat, orice pe lumea asta se poate ierta, însă vom vedea la clarificări. Al doilea aspect, o altă variantă este dacă tu te simți acuzat. Simți că ești cumva așa scos la tablă de fiecare dată de partenerul de viață sau partenera de viață, stă și scoate ochii că nu faci, că nu dregi, că nu știu, habar n-am. Sau îți pune multe lucruri în cârcă. Da? Aici din nou vorbim despre coerență. Are dreptul persoana asta să-ți spună atât de multe lucruri în cârcă? Ce poți să accepti că nu faci bine în relație și să accepti faptul că ești scos la tablă? Trebuie să existe un soi de coerență și să zici, ok, asta pot să o accept, că mă acuzi de nu știu ce, însă de asta la altă nu. Deci aici trebuie să te pui de acord cu tine cumva, încât să zici ce acuze accept și ce acuze nu sunt corecte față de mine. Da? Hai să vedem. La ce se referă această vinovăție? Rege de monede avem. Rege de cupe. Și cavaler de cupe. Unii dintre voi probabil că aici ați fost încurcați cu o altă persoană. Acum nu știu dacă e vorba despre voi sau dacă aici, în această relație, a existat o a treia persoană, cândva. Poate că a existat o aventură. Avem aici imaginea aventurierului, unul dintre voi, că tu, că celălalt, acuzele voi știți către cine sunt, ori tu te simți vinovat că ți-ai înșelat partenerul, partenera, ori ea te-a înșelat, partenerul te-a înșelat, această persoană te-a înșelat și îi scoți ochii toată ziua, sau ea îți scoate ție ochii. Există sentimentul de vinovăție. Pentru cine a făcut acest lucru, acea persoană se simte vinovată. Cât o mai, aici cere coerență. Poate asta s-a întâmplat acum un an. Dacă încă mai sunteți împreună, despre ce vorbim? Cât o mai țineți langa cu nu o să te iert niciodată, că mi-ai făcut aia, o să o mai faci, bla bla bla, toate chestiile astea. Dacă alegem, atunci când alegem, avem aici decizie, atunci când alegem să rămânem lângă persoana care ne-a înșelat sau persoana de lângă noi alege să rămână lângă noi dacă noi am înșelat-o, alegerea înseamnă acceptarea ideii că ai fost înșelat sau că că ai fost înșelat și pe parte și pe alta, mi-e indiferent. Da?
Nu mai poți să stai cu degetul către cealaltă persoană, pentru că e ca și cum, da, ok, dacă rămân lângă tine, am ales să rămâi încă în viața mea, asta înseamnă manipulare, asta înseamnă mm, control, asta înseamnă posesivitate, înseamnă lucruri urâte, da? Mă transform într-un tiran într-un fel sau altul în momentul în care stau toată ziua cu gura pe ălaltă și spun: păi tu ai uitat când mi-ai făcut acum un an și acum 5 ani m-ai înșelat încă o dată și acum 10 ani m-ai înșelat încă o dată și bla bla bla. De ce mai stai cu persoana respectivă? Ca să ne înțelegem. Ca să ce? Să stai cu degetul pe el și să-i spui ești un nemernic sau o nemernică și așa mai departe? Nu. Deci aici avem unul dintre parteneri, atenție mare, pentru că poziția cărților este foarte, vorbește de la sine. Unul dintre parteneri privește către celălalt, celălalt nu. Ce-ți spune acest lucru ție? Că unul are intenție să construiască, în ciuda faptului că există acuze, în ciuda faptului că a existat probabil o aventură, iar celălalt se face pe victimă și recurge tot timpul la, de ce nu, acuze, manipulare emoțională pentru a-l face pe celălalt să se simtă vinovat. Cu toate că ăsta are intenție de a merge către celălalt și primește respingere emoțională din cauza a ceea ce s-a întâmplat, chipurile acum nu știu cât, sau acum un an, acum 5 ani, acum 2 luni, acum de 10.000 de ori poate te-a înșelat și tu ai ales să rămâi cu această persoană. Despre ce vorbim? E ca și cum îți chinuiești partenerul sau intenția ta este să-ți chinuiești partenerul. Așadar, trezește-te, fii coerent și vezi până unde, sau nu până unde, până când vrei să îți chinui partenerul. Pentru că despre asta e vorba aici. Până când vrei să, până la moarte, să se simtă vinovat? Dacă într-adevăr este un jucător, pentru că ăsta e un jucător, un aventurier, dacă într-adevăr partenerul cu care ai de-a face este un jucător, dă-i, Doamne, libertatea să se ducă să-și trăiască viața cum vrea și tu vezi de viața ta și trăiește viața, refăți viața cu o altă persoană serioasă. Da? Nu recurge la... De-aia se cere coerență. Nu recurge la a-l face pe celălalt, a-l chinui pe celălalt toată viața doar pentru că tu ai ales să rămâi lângă această persoană. Taci și înghiți dacă ai acceptat. Nu-ți rămâne altceva. Cine nu acceptă acest gen de cum se zice, de comportamente și stă lângă jucători și stă lângă persoane aventuriere știind că este o persoană care îi place să meargă din floare în floare, este singurul vinovat din relație, da? Așadar, arată către tine, tu ești vinovat că stai lângă această persoană care nu face decât să te înșele. Nu îți servește la nimic să stai să îl acuzi când să-l faci să se simtă vinovat atâta timp cât tu ești cel vinovat că stai lângă asemenea personaj. Nu pot să zic altceva, puteți să mă înjurați cât vreți voi. Hai să vedem, vi se cere coerență. Ești coerent sau nu ești coerent cu ceea ce tu faci și cu ceea ce accepti în această relație, da? Hai să vedem un sfat. Turnul, poftim. Aici mesajul este următorul. Deconectează-te și relaxează-te o leacă, cum zic eu câteodată. Coerență. Turnul poate însemna despărțire, exact ceea ce am spus mai devreme. Decât să stai să-ți chinui partenerul sau tu să trăiești chinuit pentru că stai tot timpul acolo în sentimente de vinovăție și doar se arată cu degetul către tine, vezi, Doamne, ce mi-ai făcut, bla, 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 te iei și pleci, Doamne, că n-ai ce să stai să pierzi timpul. Timpul e cel mai prețios pentru noi, da? Ori
te deconectezi și te relaxezi și vezi cum faci să fii coerent ca să nu mai arunci atât de multe acuze, ori rup relația, deci aici variantele sunt multiple. Însă, ideea aici este, această combinație de cărți spun că nu, că trebuie să încerci să fii coerent, că nu poți să mai faci acest lucru la infinit. Cam asta e ceea ce eu pot să spun, nu pot să zic altceva. Da, cui nu-i place ce aude, îmi pare rău pentru voi. Hai să vedem ce e singuri. Vărsătorii singuri. Acum, poate să fie și o altă variantă, da? Să nu fie vorba despre o aventură, să fie vorba pur și simplu despre o relație între două persoane în care unul este mai, hai să spunem așa, mai serios și celălalt e un pic mai infantil, ca să zicem așa, sau mai dependent emoțional de celălalt. Și acuzele să fie pe hai odată, nu te maturizezi și tu, hai odată, nu faci și tu aia, hai odată, nu crești și tu, hai odată, nu faci tot felul de bla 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 de genul ăsta, da? Aici e ca și cum, de ce nu-ți vezi de tine? Hai să ne, eu insist mereu să spun că trebuie să ne uităm la noi. Ok, eu pot să par o persoană adultă, matură, nu știu, le fac așa pe toate perfect în relația mea, da? Că aici vorbim despre relații. Le fac pe toate perfect în relația mea. Dar așa ce repede văd că celălalt nu face, mamă, ce repede văd. Dar eu poate nu văd că eu de fapt nu sunt decât o persoană foarte serioasă sau mă consider o persoană foarte serioasă, constructivă și mie mi se pare că celălalt este așa superficial, că este foarte, că nu-i ca mine, domne. Nu avem cum să fim la fel. Trebuie să înțelegem că nu putem să transformăm o persoană să devină ca noi înșine. Fiecare suntem cum suntem, trebuie să acceptăm cum suntem. Nu poți să stai să scoți ochii celălalt, tu nu știu, habar n-am, tu nu ești, nu îmi dai încredere sau nu am încredere în tine, că nu mă pot baza pe tine, la asta mă refer, da? E ca și cum tot timpul ești așa un pic acid sau mă rog, celălalt, cine e acid aici în relația asta, voi știți, da? N-ai cum, până unde, până când, cumva, da? Deconectează-te și relaxează-te un pic. Stai puțin cu capul în jos aici, ca și cum ar fi spânzuratul, da? Ca și cum pune mâna aici și mai gândește-te un pic și schimbă-ți un pic atitudinea și maniera în care îți vezi partenerul de viață. Și acceptă-l așa cum e, domne. Uite, e o persoană mai sensibilă, poate e, nu știu, uite, ai de-a face cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Da? O persoană mai profundă, o persoană mai, da, de ce nu, mai dependentă emoțional de celălalt. De ce să nu accepti? De ce vrei să-l faci să fie o zodie de pământ, de exemplu? De ce vrei să-l faci să fie atât de serios și de să nu mai zâmbească și să nu mai glumească și așa mai departe, da? Cam așa ceva. Ori tu, ori celălalt faceți acest lucru. Hai să vedem ce-i singuri. Ok, la voi avem 2 cărți. 3 cărți, wow. Abundență avem aici. Echilibru și ego spiritual. Foarte interesant. La capătul cărților o problemă neterminată, o poveste neterminată. Pentru unii dintre voi, cei singuri, aici avem o situație de, hai să spunem așa, de o poveste care nu s-a încheiat în viața voastră, poate o relație care încă nu ați dus-o până la final, ceva încă vă mai leagă acolo. Ideea care este, mie îmi lasă impresia că tu te-ai arătat
în fața acestei persoane așa autentic cum ești. Și nu ai văzut un cert pericol la această persoană. Poate că această persoană are un ego foarte mare, poate, nu știu, persoană care îi place să manipuleze, să aibă controlul asupra celorlalți și așa mai departe. Sau poate tu nu-ți dai voie să, din cauza ego-ului, nu-ți dai voie să te deschizi către cu adevărat, să te arăți așa cum ești cu adevărat. Aici avem o persoană dezbrăcată. Persoana dezbrăcată nu are nimic de ascuns, da? Faptul că există o poveste neterminată aici îmi lasă de înțeles că pentru unii dintre voi cel puțin nu ați încheiat ori din cauza ego-ului, nu ați încheiat o relație de tot, sunteți chipurile singuri, însă mai există ceva ce vă leagă acolo. Hai să vedem clarificări. Interesant aici. Ok. 10 de monede și 8 de bâte. Încă mai comunicați. Cealaltă persoană e posibil să fie căsătorită și aici este marea legătură sau marea problemă prin faptul că nu s-a terminat relația sau povestea voastră. Doar pentru faptul că cealaltă persoană este căsătorită și încă mai vorbiți, cel puțin prin mesaje. Faptul că ar putea să fie vorba despre un narcisist sau o narcisistă. Faptul că ar putea să fie vorba despre neputința de a te repune pe picioare, de a te reechilibra din cauza faptului că ori nu te lasă această persoană, încă te ține legată, într-un fel sau altul, cu toate că ea este căsătorită, da? Există distanță între voi deocamdată, nu cred că vă mai vedeți, cel puțin, însă e ca și cum nu te lasă, ca și cum nici cu tine, nici fără tine, ceva de genul sunt aici. Acum, luna mai pentru voi ar putea să fie o lună în care tu, chiar dacă pare că nu te poți rupe de această persoană, poate exista varianta pentru unii dintre voi ca să, dacă vreți să scăpați de această persoană, ca să fim sinceri așa, aici e vorba despre, nu știu dacă neapărat amenințări, poate să fie. Pentru că tu știi că această persoană e căsătorită. E ca și cum aici și tu poți să faci un pic peniznaiu, ca să nu zic altceva, da? Și din ego să-i spui că eu am fost sinceră cu tine, da? Și tu nu mă lași în pace acum ca să-mi văd de viața mea, să-mi recuperez echilibru, să-mi găsesc pe altcineva. Și din ego și tu poți să îl ameninți într-un fel sau altul și să-i spui, o sun pe nevastă ta și îi spun că ai avut o aventură cu mine, nu știu, habar n-am, ca să se termine odată povestea asta, să ajungem o dată la final, da? Poate fi pentru unii dintre voi. Acum, că e bine, că e rău, tu știi, pentru că eu habar n-am ce să zic. Eu aici nu pot să văd dacă e bine sau rău. Eu văd că în cazul în care există varianta că tu nu poți să scapi de persoana asta, cu toate că persoana asta este într-o relație serioasă cu familie și așa mai departe, probabil nu-ți rămâne altceva de făcut. Acum, o altă variantă sau cea de-a doua variantă care am spus-o, în care tu nu poți să depășești într-un fel sau altul sau să depășești faptul că ai fost foarte transparent cumva cu o fostă persoană cu care ai avut o relație. E ca și cum încă încerci tu să ții legătura, cu această persoană.
Pentru că îți dă un cert sentiment de, nu știu dacă e neapărat putere, poate fi pentru unii dintre voi. Tu tot ai nevoie de informații, tu tot ai nevoie de, tot suni această persoană și tot o cauți. Ai nevoie de informații, pentru că pentru tine povestea, ok, s-a încheiat, însă nu s-a încheiat într-un mod satisfăcător. Aici avem o piesă de puzzle care lipsește. Nu s-a încheiat într-un mod satisfăcător pentru tine și tu încă ai nevoie de informații. Și te văd cumva, hai să spunem, hotărât, dacă vrei, da? Să renunți la toate, nu știu dacă neapărat rezistențe, să renunți la toate, da, să fie așa, cumva autentic. Dom'le, asta îmi vine să fac, asta fac. Pun mâna pe telefon, îi scriu un mesaj, să-mi spună, pentru că eu am nevoie aici, ego-ul nostru are nevoie de un răspuns, să-mi spună de ce, domne, n-a vrut să aibă o relație serioasă cu mine, de ce, nu știu, ce, vreau o explicație, pentru că nu am o explicație certă, cumva, care să mă ajute ca eu să mă pun pe picioare și să-mi văd de viața mea în continuare, căutându-mi un alt partener. Da. O altă variantă, abundența vrea să zică că o să fie multă abundență de persoane în jurul tău, poate fi. Vorbim despre iubire, despre burlaci, putem să vorbim despre faptul că pot apărea multe persoane în viața ta în această perioadă. Mulți pretendenți, să zicem așa, da? Sau pretendente. Aici e ca și cum se spune, trebuie să menții un cert echilibru. De ce? Pentru că ego-ul se poate umfla. Wow, ce solicitat sunt, solicitată sunt, da? Ce căutată sunt. Aceea ca și cum, ok, poți să te simți foarte, foarte măgulit într-un fel sau altul, da? Sau gâdilat la ego că ești foarte, foarte căutat, însă eu ce văd este că unii dintre voi vreți să aveți parte de o persoană cu care să construiți o relație sănătoasă și serioasă. Însă faptul că sunt prea multe persoane care îți dau târcoare în această perioadă te poate face inclusiv să intri într-un soi de, nu știu de ce simt să zic cuvântul labirint, într-un soi de labirint excitant într-un fel sau altul aici, pentru că am o persoană care merge pe sârmă cumva deasupra unei ape unde există un pericol, avem rechini. E ca și cum îți place foarte tare pericolul, îți place să fii ațățat, este excitant pentru ego-ul tău. Și aici putem să vorbim despre persoane care pot intra în, inclusiv în aventuri de genul cu persoane căsătorite, cu persoane care aici avem comunicare foarte multă. Persoane inteligente, de ce nu? Poate fi, da. Persoane cu o viziune înaltă, așa, de viitor. Însă îmi vine să spun că e un soi de joc, cumva. Un soi de joc excitant din punct de vedere al iubirii. Aici avem ce-ți lipsește. Pentru că e imaginea unei persoane care, ca să completeze propria imagine, această piesă de puzzle de aici este jumătate din fața ei, ca și cum o mască. Ce simți că îți lipsește la tine și tu te
completezi într-un fel sau altul sau îți vezi imaginea întreagă când se întâmplă situații atât de excitante, când există mai multe opțiuni, când există abundență de persoane. E despre tine. Ai un lips, n-a sunat în românește, o lipsă în ceea ce te privește. Ca imagine sau părere despre tine poate să fie. Foarte interesante mesajele. Hai să vedem un mesaj sau un sfat final pentru voi. Meriți zahăr, nu sare. Da, asta o știm cu toții, nimeni nu merită nimic sărat în această viață, merităm doar dulce. Însă știți cum e, când e prea mult dulce, ni se apleacă cumva. Aici mesajul e, sau sfatul e cu dus întors, îmi vine mie să zic la ceea ce am văzut în tarot, da? Ca să pot să trag o concluzie și eu aici. În cazul în care vorbim despre varianta în care nu am zis despre cei care nu le rămân altceva de făcut decât să pună mâna pe telefon și să îi trimită un mesaj nevestii ăluia și să-i spună am avut o relație cu soțul tău, de exemplu, este pentru că tu în momentul de față această persoană te manipulează, încearcă să-ți controleze viața chiar dacă nu mai ești cu ea. Și aici e vorba despre nu meriți atâta sare, atâta amar, da? Ai nevoie de să scapi de amar și să începi să trăiești din nou viața îndulcindu-ți viața. Pentru cei care voi nu vă desprindeți de acea persoană din trecut, ca și cum nu s-a încheiat socotelile, că nu știi tu de ce n-a vrut să fie cu tine și încă cauți acea persoană, ești singura care cumva trăiește într-un soi de, nu pericol neapărat, într-un soi de rău, îți faci rău fără să-ți dai seama. Sarea ce face când mâncăm mult sărat? Ridică tensiunea, nu? Dacă știu eu bine. Sau aici stai constant într-un soi de, hai să numim pericol dacă vrei, da? Alimentându-te tot timpul de nevoia de a ți se da o explicație. De ce, Doamne, de ce și tot cauți acea persoană? Lasă-o în pace, că nu-ți faci nici ție bine și nici celelalte persoane nu-i faci bine. Da, nu pot să zic altceva, cam asta e, nu știu, cine o să aibă o nevoie să mă înjure, asta e, nu am ce să fac. Nu pot să zic altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao.